Când am început să pregătesc această duminică, mi s-a părut mai potrivit ca despre acest subiect să nu vorbesc eu, ci să rog o persoană care trece prin aceste lucruri să ne spună gândurile ei. Și aș vrea să vă citesc ce mi-a trimis Violeta Fărăgău. Mi-este foarte greu să vorbesc despre perioada aceasta prin care trec, pentru că fără nicio îndoială este cea mai grea perioadă din viața mea de până acum. Moartea lui Filip a lăsat în inima mea un gol imposibil de descris în cuvinte și a deschis ușa unei realități pe care nu am cunoscut-o până acum în mod serios. Realitatea morții și implicit aceea a finitudinii vieții. Sigur că în teorie toți știm că vom muri într-o zi și chiar cântăm despre cât de minunată va fi acea zi când ne vom întâlni cu Domnul și implicit vom muri. Dar cel puțin în această parte a realității, moartea este un lucru urât și cât se poate de dureros. Și confruntată cu moartea lui Filip, am avut sentimentul profund că nu am fost creați ca să murim. Ce bine că Domnul nostru Iisus a învins moartea și că El este învierea și viața. Ce valoroase sunt acum pentru mine cuvintele Lui. Cine crede în mine, chiar dacă ar fi murit, va trăi. Și cine trăiește și crede în mine, nu va muri niciodată. Credința mea este că Filip este viu în prezența lui Dumnezeu, într-o realitate în care nu mai există lacrimi și durere. Cum spunea chiar el însuși la finalul lunii iulie 2016 în mesajul scris unui prieten, totul arată spre un nou început într-o lume perfectă. Cred că este într-o lume perfectă și cred că este fericit acolo, mult mai fericit decât este posibil să fie aici pe pământ. Partea grea este că eu am rămas în această lume imperfectă, fără cel cu care am fost una și cu care am avut o relație de iubire profundă, fiind nevoită să-mi redefinesc toate aspectele vieții, inclusiv pe mine însămi. Este foarte greu. Și nu este zi în care să nu fie dor de prezența lui fizică, de zâmbetul lui cald și iubitor, de vorba lui blândă și mereu încurajatoare, de tot ce a fost Filip. Și să nu plâng această pierdere colosală. Casa este goală fără el. Și viața mea este la fel. Dar în ciuda durerii, a singurătății, a lipsei de durere, am pace în sufletul meu și nu sunt disperată. Am convingerea că, deși a îngăduit această mare durere în viața mea, Dumnezeu mă iubește la fel de mult și că este cu mine aici în vale. Am credința că El se va îngriji de toate nevoile mele, pentru că dacă mi-a luat bărbatul, cel care era capul meu, El însuși îmi va fi cap, El însuși îmi va fi bărbat. Chiar cu câteva luni înainte de a muri Filip, am avut această discuție cu Domnul și am spus că dacă mi-l ia pe Filip, trebuie să se pună El însuși în loc și să fie capul meu. Și cred că așa este acum. Hristos este pentru mine nu doar mirele ceresc, ci este unul care m-a apucat de mâna dreaptă și mă duce în direcția dorită de El în această realitate pământească. În multe dimineți din acest an mi-am început ziua având în mintea mea această imagine, că Domnul mă ia de mână și rugându-L să-mi țină mâna strâns și să mă ducă unde vrea El în ziua respectivă. Iar seara, mulțumindu-i că m-a ajutat să trec peste încă o zi. După plecarea lui Filip la cer, una din întrebările cu care am rămas a fost de ce a trebuit să sufere atât de mult. Chinurile fizice din ultimele lui 8 luni de viață sunt greu de deschis în cuvinte și de imaginat. Dureri constante și cumplite de cap, sensibilitate în tot corpul, aproape paralizat de la brâu în jos și complet dependent de alții pentru orice mică nevoie, de la mâncat până la întorsul de pe o parte pe alta în pat, săptămâni întregi cu febră, anemie severă, crize epileptice și încet, paralizia tuturor nervilor cranieni, ceea ce a dus la imposibilitatea de a mânca singur, de a vorbi, de a-și înghiți secrețiile din gât, de a-și simți fața. Nu doresc nimănui, nici celui mai aprig dușman o asemenea suferință.
Și pe deasupra la toate acestea, durerea emoțională și suferința sufletească dată de conștientizarea faptului că va muri și că se va despărți de toți cei pe care îi iubește și de această viață pe care a iubit-o mult. Știu că despărțirea a fost pentru el una foarte dureroasă, cu încredere în Domnul, dar cu multe frământări și deloc ușor. Serile și nopțile erau cele mai grele pentru Filip, pentru că atunci era cel mai frică că ar putea muri. Dar Domnul le-a făcut harul de a-l lua într-o dimineață. Vă mărturisesc că nici acum nu înțeleg prea bine rostul acestei suferințe, așa cum nu înțeleg nici motivele pentru care Domnul a luat atât de repede dintre noi. Chiar în floarea vârstei, când ar fi fost atât de mare nevoie de El, când eu aș fi avut atâta nevoie de El, și biserica noastră și atâția oameni, cât potențial pare că s-a dus de râpă. Nu înțeleg de ce, dar ce înțeleg mult mai bine decât înainte de această experiență este că planurile omului nu sunt și planurile Domnului și că planurile Lui nu depind de un om sau de altul așa cum ni le imaginăm noi. Ce bine ar fi să credem mai mult acest lucru. Domnul mi-a dat toate planurile peste cap, odată cu îmbolnăvirea lui Filip și apoi cu plecarea lui la cer. Și am acceptat acest lucru. Cred că El știe mai bine. Dar ceea ce trebuie să știți legat de rostul suferinței lui Filip este că în această perioadă de boală, atât în prima etapă din 2015, cât mai ales după ce a revenit cancerul, Filip s-a simțit cel mai iubit de Dumnezeu din toată viața lui și l-a perceput bun cu El pe Dumnezeu. Au fost multe momente când, după dureri cumplite, după ce era aproape să-L pierdem, se ruga și mulțumea lui Dumnezeu, odată chiar după dureri groaznice și după o noapte grea. Asculta niște piese creștine și a spus: eu sunt fericit. Cum să nu fiu când aceste adevăruri din cântări sunt valabile pentru mine? Am izbucnit în lacrimi atunci. Sau cu 2 zile înainte de a muri, iar după ce a avut o noapte grea și după ce mi-a transmis că va merge la cer și am plâns. Ne-a scris pe telefon pentru că nu mai putea vorbi: aceasta este ziua Domnului. Să ne bucurăm în ea. Poate că cel mai relevant în acest sens sunt chiar ultimele lui cuvinte din ultimul mesaj scris cu doar 3 săptămâni înainte de a muri. Dar a urmat harul ultimelor luni și deși nu e o mare descoperire, ceea ce a schimbat macazul în viața mea a fost reîntâlnirea cu dragostea lui Dumnezeu, cu acel sursur blând care mai întâi cu finețe și apoi mai cu putere a început să dărâme zidul pe care mi l-am construit în jurul sufletului meu. Odată cu boala fizică a început vindecarea sufletească. Păcatele au ieșit la lumină, lacrimile de bucurie în Dumnezeu au început să curgă, discuțiile sincere, adânci și vindecătoare cu Violeta și alții din viața mea mi-au adus atâta pace și lista ar putea continua. Țin minte că în decembrie, fără să-mi propun, m-am pus la masă în fața Violetei și am început să-mi deșert sufletul înaintea ei cum nu am făcut-o niciodată. Asta era după ce am aflat că a recidivat cancerul. Am plâns împreună, ne-am rugat împreună, m-am pocăit înaintea ei și a Domnului. Iar apoi, pentru prima oară în mulți ani de zile, am putut să strig la propriu: sunt liber. Chingile s-au rupt. Da, slăbiciunea fizică a rămas, însă ceea ce am câștigat e infinit mai valoros. Mi-ar fi plăcut, bineînțeles, să experimentez aceste lucruri în alte circumstanțe, dar chiar și așa, nu le regret. Și nu aș da lecțiile ultimei perioade pentru nimic, nici chiar pentru sănătate. După plecarea la cer a lui Filip, am citit de multe ori aceste cuvinte, încercând să le cuprind cu mintea mea. Dar cu cât încerc mai mult să înțeleg cum a putut Filip să scrie că nu ar da lecțiile învățate în timpul bolii, nici chiar pentru sănătate, fiind foarte conștient de ce a însemnat acest lucru, mintea mi se blochează. Este un paradox greu de înțeles pentru mine. Dar am ajuns să-mi dau seama că nici nu este necesar să înțeleg eu perfect ce s-a întâmplat cu Filip. Și asta pentru că suferința lui Filip a fost despre el în primul rând și relația lui cu Dumnezeu. Și în mod clar, pentru Filip, boala a adus cu ea libertatea interioară și sănătatea spirituală pe care și-a dorit-o atât de mult. Dumnezeu l-a iubit și l-a vindecat pe Filip de poveri și păcate care stăteau pe suflet și care probabil îl apăsau mai mult decât
pot eu înțelege de vreme ce eliberarea de ele i-a făcut atât de mult bine. Filip a avut drumul lui cu Dumnezeu, un drum care a fost între el și Domnul lui. Oricât de dureros ar fi acest lucru pentru noi, cei care am rămas. Dar și noi avem fiecare în parte drumul nostru specific cu Domnul, care nu poate fi comparat cu al nimănui. Îmi vine în minte cuvintele Domnului nostru Iisus Hristos când Petru îl întreabă legat de Ioan, dar cu acesta ce va fi? Ce treabă ai tu? Răspunde Domnul. Tu paște oile mele. Domnul le spune fiecăruia doar povestea noastră și pe aceasta trebuie să o înțelegem și să o trăim. Dar îmi doresc să putem să ne trăim și să ne sfârșim povestea proprie, așa cum a făcut-o Filip. Liber, împăcat cu Domnul și cu cei din jur și simțindu-se profund iubit de Dumnezeu. Am convingerea că va veni o zi când ne vom întâlni din nou în împărăția Tatălui nostru Ceresc. Nu ca soț și soție, dar știu sigur că ne vom recunoaște. Și că dragostea noastră va fi perfectă unul pentru altul și mai ales pentru Domnul nostru Iisus. Aștept ziua aceea cu mult mai mare drag de când Filip este acolo. Cum zicea o prietenă de-a mea, văduvă și ea, lacrimile noastre sunt ca niște lupe prin care vedem cerul mult mai aproape. Da, cerul nu este doar mai aproape, dar este și mai dulce și mai de dorit de când Filip este acolo. Vă las cu câteva cuvinte din ultimul mail scris de Filip, dictat de fapt cu 2 zile înainte de a pleca la cer. Cuvintele multe sunt de prisos. Ne putem încrede într-un Dumnezeu atotputernic, atotștiutor, dar mai ales atot iubitor. Eu cu aceste lucruri merg înainte în fiecare zi. Câte vreme mi se mai oferă o zi. Vă împrezint